Acum o să zic povești pe canalul meu, dar mai și o să fac vloguri și gaming, desigur, că o să fac ce vă place vouă. Un taximetrist aștepta clienți, când dintr-o dată apare o femeie și zice femeia: duceți-mă în Timișoara la apartamentul 27B. Dar nu am bani să vă dau la mine. Vă dau verigheta să aveți încredere în mine. Merg să vă aduc banii. Pleacă femeia din mașină. Taximetristul vede că femeia intră în bloc și trec 5 minute, 10, 20, jumătate de oră și femeia nu mai apare înapoi. Și taximetristul a intrat în bloc, unde i-a zis femeia acum jumătate de oră, și a întâlnit un bărbat care zicea așa: ce cauți aici? Am vrut să caut pe această femeie care am dus-o aici acum 30 de minute și mi-a dat această verighetă. Domnul a verificat verigheta. Asta este verigheta soției mele care a murit acum 10 ani. Dacă vreți să cumpărați o poveste ca și asta, vă duceți la canalul meu, scrieți în comentarii, vreau o poveste și e-mailul vostru. Dacă nu știți care este e-mailul vostru, duceți-vă la accountsgoogle.com, apăsați pe profil și vedeți. După câteva minute sau ore primiți un cod care îl folosiți în caseta de nume pentru verificare, apăsați la descriere și la donează și scrie codul zis în caseta de nume și în descriere cum o vreți. Plătiți cu PayPal și peste câteva ore sau zi o vedeți.